Salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Sunt Cătălin Dascălu și astăzi, în acest video, o să vă arăt acest soi foarte interesant de cartofi. Deși poate părea incredibil pentru unii, în aceste imagini este vorba despre un soi de cartof mov. L-am găsit întâmplător într-un supermarket. Mi-a atras atenția culoarea violet închis, aproape negru, plus că pe pungă punea că sunt pentru cop la microundă în câteva minute, ceea ce m-a făcut să cumpăr o pungă cu vreo 10 cartofi mititei. Erau cam la jumătate din mărimea acestora ce se văd acum în imagini. Cam așa ca aceștia. În pungă erau cam cât se văd acum în mână, cel puțin ca număr. Nu e un cartof foarte mare, majoritatea sunt de această mărime. Acum voi tăia câțiva pentru a se putea observa mai bine culoarea de la interior. Culoarea violet mov se păstrează și la interior. Am fost foarte surprins prima dată. Se spune despre acest cartof că are conținut ridicat de antioxidanți, potasiu, fibre și vitamina C. Are o formă neregulată, alungită, cu coajă violet închis și pulpa mov intens, uneori cu pete albe, iar textura este untoasă. Datorită formei pe care o are, de trufă, în unele regiuni îi se mai spune și trufă chinezească. Probabil, aceasta este o varietate franceză de cartof mov, cu origini sud-americane, din munții Anzi, din Peru sau Bolivia. Aici se poate observa foarte clar intensitatea culorii mov. Ce este interesant la acest soi de cartof este că se păstrează culoarea chiar și după gătire. Aici se poate observa o parte din recolta pe care am obținut-o după anul al doilea. În primul an, am plantat doar vreo 10 cartofi mici, toți cei care erau în punguța pe care am cumpărat-o. Nu știu cât a fost recolta din primul an, că nu i-am cântărit. Dar aceștia, împreună cu aceștia, sunt recolta din anul al doilea. Aceștia sunt spălați, iar ceilalți nu. În total sunt aproximativ vreo 10-15 kg. Acum o să vă arăt cel mai simplu și rapid mod în care se pot găti acești cartofi. Cum atunci când i-am cumpărat, punea pe pungă că se pot face la cuptorul cu microunde, așa îi voi face și eu. Trebuie să recunosc că am avut mari îndoieli prima dată că se pot face rapid. O să-i prepar atât întregi cât și tăiați. După ce îi săresc după gust, îi voi acoperi și îi voi băga în cuptor. Se pot prepara în mai multe feluri, dar pe mine mă încântă cum este la microundă. În aproximativ 10 minute sunt gata. Microunda e pe programul setat din fabrică. Nu prea îmi bat capul cu setările. Am pus 10 minute pe programul predefinit. Ies bune chiar și la mai puțin timp. Eu pun aproximativ 1 minut pentru fiecare cartof. Cum de data aceasta am pus 10 cartofi, am pus și timpul 10 minute. După aproximativ 9 minute și un pic îi scot, pentru că bănuiesc că sunt gata. Și se pare că sunt gata. Se văd super apetisant. Așa cum am spus deja, își păstrează culoarea mov și după gătire. Acum, pentru a putea face o comparație, îi voi pune la copt și pe cei întregi. Eu îi prefer pe cei tăiați pentru că se pot săra mai ușor. De data aceasta, voi seta timpul la 9 minute.
Între timp, până se vor coace și cei întregi, vom proba câțiva dintre cei tăiați. Gustul este super, pe mine mă încântă. Au un gust ușor dulceag, se aseamănă un pic cu cel al castanelor comestibile sau al nucilor. Textura e cremoasă, densă și un pic făinoasă. Bineînțeles că merg perfect cu o salată de varză, roșii sau ce mai vreți voi. Pe mine cu salată de varză, un pic de ulei de măsline și un pic de piper mă încântă. Să nu mai zicem de aspectul pe care îl dau farfuriei. Sunt gata și cei întregi. Să-i scoatem și să-i comparăm cu cei tăiați. I-am ținut doar 9 minute. Cu grijă să nu ne frigem. Par gata și aceștia. Se văd la fel de apetisanți. În schimb, aceștia întregi sunt un pic mai greu de condimentat, dar nu-și pierd din calități nici ei. În schimb, cei tăiați se văd mult mai bine în farfurie. Dau un aspect platoului mult mai interesant. Aici e în funcție de gustul fiecăruia. Dacă îți plac cartofii copți întregi, aceasta este opțiunea pentru tine. Dacă nu, cei tăiați sunt o alternativă foarte bună. Dar să vedem cum se văd și aceștia la interior. După cum se poate observa, culoarea e spectaculoasă. Aici am adăugat și câteva roșii, pe lângă salata de varză. Așa că se vede foarte interesant. Și nici măcar nu m-am obosit prea mult să dau acest desen. Pur și simplu le-am pus în farfurie. Dar să vorbim un pic și despre cultivarea acestui soi de cartof violet. Din experiența mea, pot spune că cultivarea este identică ca la cartoful normal. Eu pur și simplu i-am plantat în primăvară și am uitat de ei până în toamnă. Un cultiv doar pentru autoconsum, nu le-am dat o atenție specială. Probabil, din acest motiv, nici recolta nu a fost deosebită. Probabil, cu ceva mai multă atenție, câteva udări pe timpul verii și ceva fertilizări și rezultatele vor fi pe măsură. Cam atât pentru astăzi. Mulțumesc pentru vizionare. Iar dacă acest video ți-a plăcut și ți-a fost util, nu uita să te abonezi, să dai like, să distribui și să comentezi în cazul în care vrei să-ți exprimi părerea sau să pui vreo întrebare. Acest lucru ajută acest canal să crească. Pe curând!